Astăzi vă invităm să ne însoțiți într-un mic city break plin de istorie și frumusețe. Prima oprire este la Castelul Bethlenhaller, un loc desprins parcă din povești, elegant și restaurat cu multă grijă, care ne arată cât de valoroase sunt comorile noastre culturale. Apoi ne continuăm aventura la Cetatea Câlnic, o fortificație medievală impresionantă care încă păstrează povești și mistere din vremuri de demult. Două destinații diferite, dar ambele pline de farmec, aproape de noi, care merită descoperite. Haideți să le explorăm împreună! Salutare, dragilor! Noi suntem Bugibi în vacanță. Suntem un cuplu pasionat de călătorii, de aventuri și de locuri ascunse care ne-au captivat inimile. Pe acest canal vrem să vă arătăm lumea prin ochii noștri, să descoperim împreună colțuri de rai, culturi fascinante și momente de neuitat. Așa că, dacă și tu iubești călătoriile, abonează-te și haide să trăim aceste experiențe magice împreună. Salutare, dragilor! Astăzi am ajuns într-un loc pe care nu am reușit până în momentul de față să-l explorăm. Este vorba de Castelul Bethlenhaller din cetatea de Baltă, județul Alba, și abia așteptăm să-i descoperim povestea inedită pe care o are. El a fost construit între anii 1615-1624 de către Gabriel Bethlen, un principe al Transilvaniei, și ulterior a ajuns în posesia familiei Haller, care i-a și dat numele actual. Iată că după o lungă perioadă de decădere în timpul regimului comunist, castelul a fost restaurat complet de către compania Jidvei și transformat într-un simbol al rafinamentului viticol. Abia așteptăm să vă ducem cu ajutorul ghizilor de astăzi în aventura acestui castel. Recepția de unde se plătește și biletul de intrare pentru vizitarea castelului este foarte frumoasă și am vrut să vă arătăm și vouă, așa că profităm de ocazie să vă spunem că biletul de intrare costă 25 de lei de adult. Bună ziua și bine ați venit! Bine v-am găsit! Ne aflăm aici la Castelul Bethlenhaller, în localitatea Cetatea de Baltă. Castelul aparține în prezent de compania Jidvei. Imaginea castelului a devenit chiar emblema vinurilor de Jidvei. Zona este una cu tradiție viticolă îndelungată, cu peste 8 secole în urmă, când zona era ocupată de populațiile săsești. Aceste meleaguri erau recunoscute drept Weinland, țara vinului. Așa că acum, prin compania Jidvei, ne dorim să ducem mai departe această tradiție și moștenire. Compania Jidvei deține cea mai întinsă suprafață la nivel european, cultivată cu viță de vie peste 2500 de hectare. Iar istoria castelului a început să fie legată de cea a companiei Jidvei încă din perioada comunistă. În perioada comunistă, castelul a fost folosit drept secție de șampanizare. Aici era depozitul de vin spumant îmbuteliat la cramele de stat I.A.S. Jidvei. Însă istoria castelului se întinde pe mai mult de 400 de ani. Acesta a fost ridicat în anul 1622 de către fratele principelui transilvanian Gabor sau Gabriel Bethlen. Însă, inițial, castelul a fost ridicat doar drept o reședință de vânătoare. Nu era locuită permanentă. În pădurile din zonă erau domeniile de vânătoare ale nobililor. Așa că de aceea și castelul a fost construit mai mult cu scopul de cabană de vacanță, de loc de întâlnire în urma partidelor de vânătoare. Însă, peste 100 de ani, în secolul al XVIII-lea, a ajuns la o altă ramură a familiei Bethlen, familia Bethlen de Beclean. Aceștia au început să și locuiască în castel și din acest motiv au ridicat și o capelă pe domeniu. Bisericuța a fost ridicată după 1780.
însă a fost restaurată mai recent, în 2019, și de atunci funcționează pentru ritul romano-catolic. Și aici o să intrăm și în bisericuță. Ce simplă și frumoasă este. Da. Familia domnează de aceea este foarte mare. Pentru cei 7 nu acum e suficientă. A trecut prin destule și bisericuța, a fost iar restaurată în 2019, însă până în acel moment a rămas în paragină, o perioadă delungată. În perioada comunistă, slujbele au fost interzise și de atunci, cu diferite destinații, a fost folosită drept depozit de materiale și pe timp de iarnă, uneori oile de pe pajiște erau lăsate înăuntru. În zona aceea se și pot vedea imagini, cum a fost găsită, cum arăta înainte de restaurare. Din fericire, la restaurare am reușit să păstrăm și elemente originale, cum este icona Maicii Domnului, bisericuța cu Camera Unirii și tabernaculul. Glăfiorul unde se păstrează vinul pentru părtășanie. Și structuranții. Aici este un ceas solar, un ceas poziționat încât să arate ora în funcție de direcția din care bate soarele. În varianta aceasta este un ceas nou, sculptat în vara anului 2023. Însă a fost gândit ca o replică după un ceas solar de la 1700, care este păstrat în prezent în patrimoniul Muzeului Unirii de la Alba Iulia. Ceasul a fost gândit cu 5 cadrane, încât să poată fi citită ora pe toată perioada zilei. Avem în permanență ora pe fața de sus și pe celelalte orientate în funcție de punctele cardinale, în funcție de timp. Aici, pe latura de răsărit, se vede ora de dimineață, de la ora 4 până la ora 10. Aici avem amiaza, după masă și pe latura de nord, în zilele de vară, când ziua e mai lungă și soarele e sus până la ora 8. Însă ceasul este setat după ora de iarnă. De aceea e cu ora normală. Chiar dacă e ora 12, el arată ora 11. Da. Castelul de aici, cum arăta în vremea familiei Bethlen, pe atunci avea mai multe elemente. La intrare exista și un pavilion și, de asemenea, șanțul din jurul castelului era fortificat, era înălțat cu cărămidă. Iar geamul care este acum deasupra intrării era de fapt o ușă prin care se putea ieși de acel pavilion care funcționa și drept terasă. Și de asemenea la poartă era un turn rotund, un turn de veche pentru a păzi proprietatea, însă și acela a fost distrus din păcate. Iar în partea cealaltă este un Sfânt Miclăuș. Celălalt castel a fost cumpărat de asemenea de către compania Jidei, de către familia Necșulescu și urmează să fie și acela restaurat în viitor. Însă, din păcate, în viitorul nu foarte apropiat. Castelul a avut o soartă destul de tragică. În perioada comunistă a funcționat drept secția CAP-ului. Acolo era o zootehnie cu fermă de vaci. Dar este într-o stare deplorabilă. În anexe erau fermele de vaci, iar în castel erau cazații mungătorii. Și după aceea a rămas o bună perioadă de timp în paragină, a căzut o parte din acoperiș și cum a plouat în castel, deja structura de rezistență, tavan, podea, totul a început să se degradeze. Pentru acest castel, restaurarea a durat peste 10 ani. La celălalt, probabil va mai dura. Aici, în zona aceasta, era acel pavilion. Da, am văzut. Și în partea de sus a pavilionului era și blazonul familiei Bethlen. Și acum este Nenciulescu. Și la Claudiu Necșulescu, ce în monograma proprietarului. Alături de struguri și viță de vie, elementele specifice ale companiei. Zona de frontispice a fost adăugată abia mai târziu. În 1622, castelul avea doar chiar cele 4 turnuri și era înconjurat de un șanț. Însă, când a venit la putere cealaltă familie Bethlen, cei care au construit și bisericuța, au adăugat și zona aceasta din față. Cum zona aceasta a fost construită abia mai târziu, inițial acest fronton de piatră era de fapt intrarea veche. Și aici era șanțul înainte.
Așa că pentru a intra în vechiul castel, deasupra șanțului se traversa un pod din lemn, un pod mobil care era ridicat la nevoie pentru apărare. Din vechiul pod mai păstrăm acum doar chiar o piesă din scripete deasupra porții. Rola pe unde trecea lanțul, care ajuta la ridicarea și coborârea podului. Și scările au fost adăugate ulterior? Da. Și aici am reușit să recuperăm elemente de la familia Bethlen, câteva inscripții, iar în partea aceea blazonul familiei nobiliare. Blazonul respectiv era amplasat în partea de sus a pavilionului. Însă când pavilionul din față a fost demolat și blazonul a fost spart și aruncat împreună cu grămetele de molos. A fost descoperit abia în urma lucrărilor de restaurare, îngropat pe malul râului Târnavașița. Este blazonul de alianță a două familii. Alianță prin căsătorie, avem șarpele cu globul în gură, acela este simbolul familiei Bethlen, de unde era soțul, și în partea opusă un cap retezat de tătar, simbolul familiei Chucky, de unde era soția. Chucky. Da, să ne așa. Și numele Chucky și tătarul retezat. Deci... Exact. Și de aici o să trecem spre sala de primire. Ce frumos! După căderea comunismului, castelul a fost retrocedat către urmașii familiei Hammer. Doar că dânsii nu au mai avut putere financiară să-l întrețină și au preferat să-l vândă. Așa că în 99 a fost achiziționat de familia Nepșulescu împreună cu cramele de la Jidvei și de atunci ține de complexul viticol Jidvei. Urmând ca din anul 2003 să înceapă și procesul de restaurare. Așa că ne-am străduit să aducem elemente care să-i redea măcar atmosfera specifică farmecului de odinioară. Pe lângă ancadramentele de piatră, am reușit să păstrăm și vechile scări lucrate din lemn de stejar, cum sunt și cele de aici, scările care duc spre pivnița castelului. La restaurare, treptele au fost acoperite pentru protecție, dar pe margine și de desubt a rămas încă scara veche. Vitraliul este adăugat sau? În 2004, când a fost restaurat acest nivel. Foarte frumos. Și reprezintă logo-ul companiei, imaginea cu castelul, cea care apare și pe sticlele de vin. Zidurile au în jur de 2 metri grosime, de aceea și răcoarea. Temperatura se menține scăzută și constantă pe tot parcursul anului. Da, nu e nici prea rece, nici. Cam în jur de 16-17 grade rămâne temperatura naturală. Și stâlpul de aici este folosit pe post de Zona lift? aceasta e un lift, da. Deasupra noastră sunt bucătăriile și în cealaltă jumătate a încăperii, acolo avem o sală de evenimente. Și da, atunci când avem degustări sau evenimente pentru fetele de ospătărie să nu vină pe scări cu platourile. Da. În prezent folosim nivelul pentru a păstra colecțiile de vin la învechire. Avem și aici în zona din față o colecție de vinuri de peste 20 de ani. Și de asemenea, cum castelul e construit cu 4 turnuri, sub 3 dintre acestea sunt amenajate vinoteci. Aici păstrăm rezervele de vin la învechire. Aici fiind amenajată o zonă pentru degustări, cu ocazia aceasta vă și invităm să serviți câte un pahar de vin spumant. Mulțumim. Deținem de asemenea și cea mai întinsă suprafață la nivel mondial. Peste 850 de hectare doar din soiul fetească regală. Foarte bun. E un spumant special destinat pentru zilele de vară, e ușor, proaspăt, răcoritor. Aici ne aflăm în turnul cu ceasuri. Turnul găzduiește prima scară a castelului. Aceasta este scara ce datează de la 1622. A fost ridicată odată cu castelul, fiecare treaptă fiind prinsă direct în structura turnului. Scara se remarcă prin faptul că este printre puținele rămase din Europa din secolul respectiv care să fie lucrate în întregime din lemn de stejar. Scara nu conține cuie sau piese metalice, toate îmbinările sunt realizate doar prin cuie de lemn. Și majoritatea scărilor care au rămas în acest stil de spirală sunt lucrate din piatră. Din lemn se păstrează destul de puține. Iar în momentul restaurării, în zona aceasta, sub scară, am reușit să găsim și intrarea într-un tunel. Care? Tunelul e atât de secret încât nici noi nu știm unde duce. Deocamdată suntem în stadiul de descoperire, însă e destul de dificil de aflat traiectoria acestuia. Din legendele castelului se spune că ar fi dus până la castelul de la Sân Miclăuș. Însă fiind vorba de peste 15 km, cam greu de demonstrat.
Aici, pe toată lungimea turnului, până sus, păstrăm o colecție de ceasuri, pendule și orologii. Acestea fac parte din colecția personală a proprietarului actual. Când dânsul a împlinit 45 de ani, i-au fost dăruite 45 de ceasuri. Wow! De atunci a rămas o tradiție. În fiecare an, de ziua proprietarului, se mai adaugă câte un ceas la colecție. Am trecut acum de peste 60 de ceasuri. Cum au legătură cu vârsta, sunt și așezate într-un mod aparte, de aceea primele 7 de la începutul colecției sunt miniaturi. Acestea au fost gândite încât să reprezinte cei 7 ani de acasă. Vârsta copilăriei, de aceea și dimensiunea mai redusă. Colecția de ceasuri a fost gândită ca o poveste, totul s-a desfășurat treptat. Aici a început cu primele 7 miniaturi și de asemenea mai avem câteva ceasuri mai speciale, al 18-lea corespunzător vârstei majoratului, ceasul corespunzător anului căsătoriei și încă 2 ceasuri pentru anii când s-au născut fiicele proprietarului. În prezent au doar chiar rol decorativ, însă ele când au fost aduse erau toate funcționale, cele 45, doar că erau reglate la câte un minut distanță. Wow! Dacă tot a fost un castel de până. Exact! Și rochia este foarte frumoasă. Și miroase a lavandă. De ce? De unde? Avem și o cultură de lavandă. Pe lângă partea cu vin, ne dorim să ne axăm și pe această industrie, unde se produce distilatul de vin. Acum distilăm cu ulei de lavandă. Așa că avem din loc în loc difuzoare cu ulei de lavandă. Dacă se simte bine, întrebat. Nu vreau să calc pe el. Nu mușcă, nu mărâie. Ne-am gândit aici să readucem specificul autentic al castelului, de aceea s-a și amenajat un salon cu diferite trofee de vânătoare. La mistreți, urs, râs, prin partea de sus, cocoși de munte și paște de cer. Și sprijinindu-și au o colecție de spade și florete. Și scaunele? Sunt piese decorative aduse în urma restaurării, sunt hilțuri ce provin din zona Brașovului. Același are în partea de sus rădăcina de copac cu coroană, stema orașului Brașov. Sau denumirea săsească de Kronstadt, orașul coroanei. Pot să-l ating? Sigur. Curioasă. Ce aspră e! Și eu mă așteptam să fie mai bun. Da, e foarte aspră. La asta nu m-am așteptat. Ah, Nu am avut impresia că sunt mai slab. da, exact. Îl are plănița mare. Iar rochia? În 2016, castelul a găsit o prezentare de modă. Sunt creații de designer, colecția era intitulată Zestrea, așa că ținutele erau inspirate din cortul popular. Frumos. Deschiderea a avut loc la Castelul Bran, aici a fost un ecou al galei cu prezentare, cu defilare în aer liber printre rândurile de vițe de vie. Și de la colecția respectivă ne-au rămas 4 ținute, aceasta și 3 în următoarele încăperi. Și de asemenea, cum orice castel din perioada respectivă avea și câte o sală de bal, ne-am gândit să păstrăm acest aspect, așa că am restaurat aici și vechiul salon. Wow! Și vechea structură a castelului, zona centrală, era împărțită în 2 încăperi. Dincolo era sala de banchet, unde se lua masa, iar aici era sala de bal, unde se ieșea la dans. Cele 2 încăperi erau mereu conectate. Sala de banchet e folosită acum drept sală de ședințe și conferințe, însă aici s-a păstrat specificul inițial, de aceea la restaurare pereții au fost pictați cu tematică muzicală. La note muzicale, instrumente și citate pe tema muzicii. Pictura de asemenea este nouă, nu este cea originală, nici măcar replică după cea veche. Acest etaj a fost distrus în întregime. Spre sfârșitul comunismului, în 86, castelul ars într-un incendiu. Acest etaj, podul și acoperișul, toată partea superioară a fost afectată. De aceea, tâmplărie, parchet, mobilier, uși, tot ce era lucrat din el, doar chiar figurile au mai rămas. Însă,
Din fericire, în urma incendiului, prin fiecare încăpere au mai fost găsite bucăți din vechiul parchet. Și atunci ați știut ce model Da. să faceți. Ne-am gândit să păstrăm același model. Și mobilierul din spatele domnului? Sunt piese achiziționate. Achiziționate. Strict cu rol decorativ pentru a redecora încăperile. Mhm. Au fost aduse diferite stiluri, acolo un mobilier în stil Ludovic, în stil Rococo. Teoretic, castelul inițial în prima perioadă a fost în stil baroc. Inițial în stil renascentist. Renascentist și ulterior baroc. Ulterior. Am înțeles. Aici, în următoarea încăpere în care vom trece, încă păstrăm și acum ultimele bucăți recuperate din parchetul vechi. Ce se vede aici sub placa de sticlă sunt bucățile recuperate în urma incendiului. Tot ce s-a mai putut strânge întreg din tot nivelul de prin fiecare încăpere și au fost curățate și reasamblate. Iar la restaurare ne-am străduit să păstrăm același model, același stil de împinare și același tip de lemn pe putem festeja. Cum tot ce era lucrat din lemn ars, și aici ne-au mai rămas doar chiar elementele arhitecturale, cum este zidăria și frontonul din jurul ușii. Iar după modelul frontonului au fost lucrate și cornișele de la baza arcadelor, care ascund corpurile de iluminat. În rest au fost aduse și aici diferite seturi de mobilier și, de asemenea, încă două ținute din colecția Vestrea. Acestea amintesc mai mult de portul popular. Da. Tablourile sunt foarte frumos lucrate și rama este deosebită, adică n-am mai văzut genul ăsta de ramă până acum. Și sunt foarte groși pereți, adică se observă între camere. Se observă, într-adevăr. Grosimea pereților este datorată sistemului de încălzire. Castelul nu avea sobe, nu avea șemineu, nu avea teracotă. Exista un sistem de încălzire de tip roman. Era, de fapt, un singur șemineu central undeva în zona parterului, iar de la acela, prin ziduri, pornea o rețea de conducte ceramice. Așa că zidurile sunt groase, dar sunt goale pe dinăuntru. Aerul cald din șemineu urca prin interiorul zidurilor și le încălzea dinăuntru. Așa că zidurile erau în permanență calde. Foarte inovativ. Da. Da. Aici au fost aduse diferite colecții, o colecție de piese, diferite alte piese, o altă colecție de ceasuri, ceasuri de birou de data aceasta, iar în mijloc obiecte lucrate din sticlă și cristal. Și în colțul de răsărit, o icoană, curamă filigranată, placată cu foință de aur. Și aici avem o colecție de pipe. Da. Tot a domnului Nenciulescu. Multe dintre obiectele de aici din vitrină au fost recuperate de la săteni. În vremea familiilor nobiliare erau săteni care lucrau în slujba nobililor. Și cei ale căror servicii erau favorizate în semn de apreciere primeau diferite obiecte de la dor. Iar ca element original, la fel și în zona aceea, frontonul de piatră. Ușa duce către unul dintre cele 4 turnuri ale castelului. În vremea nobililor, în turnuri erau dormitoarele. Tot dormitoare au rămas și acum, însă au fost transformate în camere de hotel. Sunt camere de oaspeți, în regim hotelier, fiecare turn are câte o cameră, câte un dormitor. În 1622, castelul avea doar chiar spirala din lemn pe care am urcat, aceea era singura scară. De aceea, după ce a început să fie locuit, a fost adăugat și frontispiciul, iar vechile ferestre au fost zidite. Frontispiciul a fost adăugat pentru încă 2 scări, care atât să faciliteze accesul spre etaje, cât și să diferențieze prin zona din față accesul nobililor, iar prin lateral accesul slujitorilor. Deci, terasa oferă priveliște panoramică asupra zonei, cu satul, dealurile și împrejurimile. Iar pe dealurile din zonă se află și podgorile companiei. Tot ce se vede verde sub pădure.
Deținem aici peste 2500 de hectare cultivate cu vițe de vie. Deci frontispiciul a fost adăugat pentru 2 scări simetrice, care urcau în paralel, doar că acum mai folosim doar o singură scară. Scara din partea aceea a fost potită pentru a extinde terasa. Aici se încheie vizita noastră la castelul Bethlenhaller. Am rămas plăcut impresionați de frumusețea acestui loc și de felul în care a fost restaurat, păstrându-și eleganța și farmecul de odinioară. Ne bucurăm să vedem că există interes și grijă pentru conservarea unor asemenea comori din țara noastră și sperăm că v-a plăcut și vouă această incursiune și că veți ajunge cândva să descoperiți castelul cu proprii ochi. Până atunci, lăsați-ne un like și un comentariu ce v-a impresionat cel mai mult la acest castel. Dragilor, am ajuns la cetatea Câlnic, din inima județului Alba, o fortificație medievală transformată în simbol UNESCO astăzi. Haideți să o explorăm împreună. Se aude o orgă din cadrul bisericii. Haideți să vedem. Se poate vizita cetatea? Sigur. 2, vă rog frumos. 2 adulți? Da. 40 de lei. Sigur. 40. Pot să vă plătesc cu Nu. cardul? Puiu, ai cash? Mulțumesc frumos. Plăcere. Situată în satul Câlnic, la doar câțiva kilometri de orașul Sebeș, această cetate a fost ridicată în secolul al XIII-lea și este prima cetate ridicată de către nobilime și fortificată de către țărani. Este specială pentru că este printre puținele cetăți din de către țărani, exact cum vă ziceam, și asta s-a întâmplat în anul 1430.
Urcăm acum în turnul de poartă, numit și turnul Sigefred, și are o înălțime de peste 20 de metri. Iar zidurile sunt duble. Ele au fost întărite în secolul al XVI-lea. Turnul pe care îl vedem în curte este numit și donjon sau turn de locuire. Ce avem noi aici? Pentru că în drumul către cetate am văzut foarte multe podgorii. Viticultura este o ocupație cunoscută pe aceste meleaguri încă din antichitate și din timpul regilor daci și în provincia romană Dacia. Iar Câlnicul face parte din podgoria Sebeș-Apold, fiind recunoscută ca o localitate ce produce special vinuri nobile albe, care au fost apreciate destul de mult în Evul Mediu și la fel apreciate și astăzi. Din anul 1999, cetatea Calnic face parte din Patrimoniul Mondial UNESCO, alături de alte cetăți săsești cu biserici fortificate din Transilvania. Se simte că are propria ei istorie și, bineînțeles, reprezintă un simbol viu al multiculturalității din Transilvania. Ați văzut că biletul de intrare a fost 20 de lei de adult, iar dacă vă doriți să faceți poze cu aparatul, mai plătiți o taxă de 10 lei. Avem destul de multe obiecte tradiționale. Unele dintre ele de mult uitate. Cojoacele din piele, îmblănite, cu siguranță țineau foarte cald iarna. Dacă vă doriți foarte mult să vizitați această cetate, bineînțeles că
puteți să combinați vizita cu cetatea Bethenhalle, pe care am vizitat-o tot astăzi. Și atunci ați făcut un city break atât în județul Mureș cât și în județul Alba. Cu aceasta se încheie și vizita noastră la cetatea Câlnic și la castelul Bethenhalle, dar și acest scurt city break plin de istorie și frumusețe. Suntem recunoscători că avem asemenea locuri aproape de noi, adevărate comori care merită descoperite. Și totodată vă mulțumim că ne-ați însoțit și nu uitați să vă colorați viața cu amintiri prețioase, oriunde v-ați afla. V-am pupat, dragilor!